Salut! Iată-ne într-o zi de duminică, 26 ianuarie 2014. O zi frumoasă, o zi cu zăpadă. Este a doua zi de când ninge. Stratul de zăpadă a ajuns undeva la aproximativ 60 de centimetri. Astăzi am ieșit în stupină pentru a face puțină pârtie, după cum se vede în fața stupilor. Am curățat urdinișurile de zăpadă. Unele au protecție, altele nu, după cum se vede. Aceștia sunt niște stupi din polistiren. E prima iarnă când iernez în ei, dar mai am încă un prieten care îl găsiți pe forum, Niț Adrian, care a mai iernat în astfel de stupi și e foarte mulțumit, ca și iernare, ca și dezvoltare de primăvară. Am avut și eu 10 cutii făcute în iarna lui 2012-2013. Am făcut pastoral cu ei, sunt foarte mulțumit. Iarna aceasta am mai confecționat încă 20 de cutii și 40 de caturi de 1 pe 2. Și deocamdată sunt mulțumit. Să vedem pe viitor ce s-a întâmplat. Este, așa cum spuneam, o zi frumoasă. După primăvara care credeam că ne-a cuprins, am avut și 20 de grade. Albinele au ieșit și au făcut mai multe zboruri de curățire. Am pus și o punguță cu miere deasupra în timpul acesta călduros. Aveau miere, dar totuși am zis să fie ceva surplus, pentru că nu se știe când putem umbla la ele. Altceva ce v-aș putea spune decât în nou an multă sănătate, butoaie pline, să ne reauzim cu bine la următorul filmuleț și numai bine tuturor apicultorilor și tuturor celor ce vizionează filmulețele de pe YouTube. O zi plăcută, la revedere!